Salutare, bine v-am găsit la un nou episod. Suntem aici cu Protoku. Bun, hai să-l auzim. Excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back, and Brawl Pass. Let's go! Alright, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new feature, but Brawl Pass-ul. Bun, acest Brawl Pass. Ăsta e cu bani și ăsta e free. Adică asta o să-l aibă toată lumea. Bun. first, let's Ce nu știți voi? Că dacă luați pe ăsta cu bani, nu o să aveți caracterul garantat. Trebuie să faceți Tower 30 și la 60 e skin-ul lui. talk about what happens to Gale înseamnă în română vânt puternic, dacă nu știați. Fac așa cu asta că îmi place să fac pe ecran. normal progress. Este filmat la 1 dimineața. Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards Uite, laid out aici ahead of you. apare niște gemuri. Now, if you buy Brawl Pass, you're going to have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is going to have a new rarity called Chromatic. Chromatic brawlers in the pass are guaranteed, but if you did not purchase a pass, you still have a... Bun. Și vă întrebați, brawlerul asta o să țină 2 luni, adică 60 de zile, aici arată altfel. Bun. Dacă nu știți voi, aici ne arată ceva, dar nu e cum trebuie. Mai s-a schimbat Brawl Pass. Ce nu știți voi e că o să mai vină un brawler și o să-l vedeți în update-ul de That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes, and now they'll be guaranteed. Stați. Vedeți asta aici? Uite unde scrie boxing remake. Uite aici asta. Aici. Boxing. Uite aici o să avem boxurile și o să scoate de gemurile din joc. Drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when. In addition, the Brawl Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items, you'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before. We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar. It'll be 170 gems and coming with the update. Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky dacă mai se mișcă așa cu de-asta nu e de la mine, e de la ei. old guy, and he's somewhat of a janitor in Mr. P's hotel. He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago. His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that blows. O să vă arăt ceva mai. Știți pe ăsta, unii cred că nu știu. Alright, let's talk about skins. Frank, what do we have coming in May? Am vrut să vă arăt skin-ul ăsta pe Mortis. So first we have Rogue Mortis. Yes. Uitați-vă și voi la acest skin. E 130 de gemuri. Da, de unde? Ăsta e 150. Mai are și efecte cu tot. You got the right new Mortis skin. Then we have God Rico. Ăsta e tot 150 de gemuri. Tropical Sprout. And ăsta e 30 de gemuri, Tropical Sprout. to celebrate Supercell's 10-year anniversary, we're gonna Aici o să ne dea skin gratis pentru 10 ani. give you a free skin on the day of the update, Barbarian King Bull. Barbarian King Bull. On a brawl! Uitați-l, ăsta e. It's a very happy 10-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update. Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you can collect. Emoji-uri.
Păi ce mai trebuie? Mai trebuie și partea și pe and they can be used in chat. Clash Royale. And you guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game. They're not gone, they've been condensed into 2-minute matches with max 100 token rewards. And that's not all. We also took another shot venit at Hozone. Hotzone. Yes, you hear the A venit Hozone din nou. right. Hotzone is gonna come back on update day for a limited time, about 3 weeks we think. We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see how you feel about them. Tell us what Ce nu știți voi că update-ul ăsta arată niște chestii așa, dar mai adaugă ceva. Dar ăștia nu le reprezintă. you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot. We really hope you guys are excited as we are about this update, and And we'll see you in July. bye guys. Acum o să vină update pentru luna viitoare. Uite skin-ul. Deci, să bagă remote open, bagă și asta, e 80 de gemuri, 150, 30. Ăsta are brățarea lui Pem. Știți că Pem are ceva la gât ca asta? Are un col ceva la gât. Ăsta nu o să fie tot cromatic. Că o să țină la 2 luni. 2 luni. Ăsta nu o să fie cromatic. Dacă e rar. Cu un arat s-ar putea să fie rar. Bun. Și cam atât a fost Brawl Talk-ul. Cam atât a fost și episodul de azi. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!